Salutare tuturor și bun venit la primul meu video în română de pe acest channel. Primul video cu Minecraft, e o lume interesantă, fără niciun seed. Da. Deci acesta este primul meu video și nu știu cât de bine va ieși. Și scuzați lagul, dar e și din cauza frapsului și din cauza setărilor video. Parcă așa ar fi mai bine. Dar având în vedere că mă voi apuca de un let's play, aș vrea să fac mai multe lucruri în acest let's play, nu doar să fac o căsuță și să stau acolo, și să mă axez mai mult pe building, pe construit, minat și da, o să mai văd pe parcursul seriei. Acum este și problema cu primul video și sper să vă placă sonorul care se aude pe fundal, ca să nu fie nici foarte enervantă vocea mea și totuși să fie cât mai multă, cum să zic eu, un fel de fie video liniștit și să te relaxeze. De exemplu, nu voi opri sunetul la joc, pentru că știu că unora nu le place, așa că nu mai voi pune. Și scuzați dacă vorbesc cam încet. Filmez cu 60 de FPS, bine 40 și ceva, 30 acum. Și să știți că merge destul de bine. Filmez cu fraps și renderez cu Movie Maker. De adevăr, calitatea video nu va fi foarte bună. Voi lăsa 7 ca să-mi fac și cărbune în cazul în care nu găsesc. Și ajung 16 bucăți, 17 pețe, lemnul de stejar și lemnul obișnuit. Da. Și știu că primul video va fi și cel mai plictisitor din această serie, dar toate au un început și toate au un sfârșit. Melodiile pe care le voi pune pe fundal vor fi liniștite, cum e aceasta, și încet puse, ca să nu enerveze. Și da, continuăm. Și acela e Iron. Se pare că avem noroc. După cum am spus, această mapă nu are niciun seed, este o mapă random și e foarte bună. Ok, hai că ajunge. Da, ușor. Nu vreau să fie medium, pentru că nu mă prea pricep foarte bine la survival. Eu mai mult, nu la survival, la bătaia cu monștri, și asta face mai mult să fie mai grea seria. Și vreau să fie ușurică și să fie și interesantă. Până la urmă, cred că când îmi voi face niște iteme care chiar să fie bune, mă voi pune pe medium. Da. Nu știu cât de lungi vor fi episoadele, aș vrea să le fac cam de 10 minute, pentru că nu vreau să stau nici foarte mult la render. Și plus că editatul în Movie Maker face să treacă timpul destul de repede. Ok.
Vreau să mă mai ocup și de casă, dar deocamdată ar fi bine să mai caut mâncare, mere, ce mai cade de la cotaci. Da, este Minecraft complet vanilla, nici măcar un mod. Minecraft 1.4.2 vanilla, da? Așa. Nu vreau ca căsuța să fie pătrădeasă și probabil această serie vom mai aduce ceva pe ea. Voi mai aduce pe un prieten de-al meu. Și voi mai juca cu el pe server, având în vedere... Dar totuși videourile vor fi de 10 minute pentru că voi filma cu Bandicam, având în vedere am o versiune foarte mică, cum să zic eu, nu mică, veche de Fraps, ca să pot să filmez ca lumea, pentru că Frapsul, versiunile mai noi de Fraps nu mai merg. Filmează o secundă și se oprește. Și da, o să încep să iau mai mult cablu de aici. Și fierul, bineînțeles. Și avem cât pentru un pickaxe și o sabie. Cel puțin așa cred. Da. Survival-ul pe serverul cu multiplayer, adică serverul multiplayer, nu va fi chiar, să zic, de la început, pentru că am mai făcut ceva pe acea mapă. E un server românesc pe care joacă foarte multă lume. Nu noi l-am făcut. Și nu cred că o să fie foarte devreme. Am făcut foarte devreme acest survival împreună cu prietenul meu, deoarece prietenul meu practic i s-a stricat calculatorul prietenului meu și nu mai poate să mai joace Minecraft. Știu, e trist, dar odată o să și le pare. A zis că cam până la Crăciun, nu știu, nu contează. Oricum, astăzi este 22 noiembrie 2012. Nu mai e mult până la Crăciun. Și... Da, scuzați un pic, a fost deschisă ușa, așa am că m-am închis-o. Ok. Ups, nu trebuia să pun acolo. Probabil nu m-a mai durat mult acest episod, știu că e plictisitor, dar e începutul Minecraft, totul e plictisitor. Avem cărbune. Și de ce mi-am pus subtitrarea română? Pentru că, da, am stat foarte mult cu cea în engleză și a început să mă enerveze și, da, mă gândeam să fiu un pic mai românesc, așa. Totuși îmi plac numerele și cifrele, numerele la cărbuni, la lemn, la dirt și la mere, la sapling, la toate astea. Și mai ales literele. Târnăcop de piatră, cum scrie. Și sincer, da, e destul de ok. Chiar dacă nu... nu spune... nu înseamnă aceleași lucruri ca în engleză, e destul de ok. Da, cam așa aș vrea să fie casa, să fie aici ca un fel de piramidă așa, în jos.
Și ar trebui să număr mai întâi. 1, 2, 3, 4, 5, perfect. Asta ar trebui, asta ar trebui. Și problema mea e că e mult lag. Da. Cam atât a fost din primul episod din survival meu și vă aștept la următorul meu video de pe acest channel, adică următorul episod din acest survival. Probabil următorul video, nu știu dacă va fi chiar din acest survival, probabil va fi dintr-un survival cu prietenul meu. Oricum, vă aștept la următorul video și da, pa, pa!